un Q&A. Asta înseamnă Q&A, asta înseamnă un fel de răspuns la întrebări, adică răspunde la întrebări. Hai să începem. Prima întrebare este: în ce zi ți-ai înregistrat contul de TikTok? Eu, acum recent, dacă ultimul, acum, adică acest cont, l-am făcut acum o săptămână în urmă, o săptămână, 7 sau 8 zile în urmă. Și deja am 400 de abonați, pentru că voi mă susțineți și vă mulțumesc foarte mult. Și așa că vreau foarte mult să avem și pe YouTube, măcar 500 de abonați, că o să fiu foarte fericită. Deci mai departe, a doua întrebare este: te sperii de scenă? De școală, să zic. De școală, da. De scenă nu, pentru că am dorința să fiu foarte populară, asta e dorința mea de mică. Să fie că nu se depinde camera. Am dorința de mică să fiu populară, să dansez, să cânt. Asta e, pur și simplu, îmi dă foarte multă energie și eu am fost la dansuri, dacă numărăm, 7 ani. Am fost la dansuri, sau 8 chiar. Deci da, și eu de la 3 ani jumate fac dansuri și da, mie foarte tare îmi place de asta și așa, nu am frică de scenă. A treia, ce frică ai? Dacă spunem de animale, am frică de șerpi și de păianjeni. Dar nu știu, mai tare de păianjeni mă tem, pentru că ei sunt așa negri și urâți și da. Dar șerpii, pur și simplu, în seara asta nu există șerpi. Deci da. Mai departe, a patra întrebare. Care este hobby-ul tău? Hobby-ul meu, bună întrebare chiar. Hobby-ul meu este să dansez și să cânt. Pur și simplu, altceva nu am, doar să dansez și să cânt. Nu-mi place să desenez, nu-mi place, nu știu, să privesc filme. Efectiv, dans și cântat. Altceva nimic. Da. Ești expert în ceva? Nu, nu sunt expert în nimic. Pentru că fiecare om este, adică, unic cu el și nimeni nu are nici o experiență, cum zice, nimeni nu e expert, da, pentru că doar oamenii care au făcut ceva, niște lecții de ceva și sunt experți sau ceva de genul, dar eu nu am așa ceva. Care e aplicația ta preferată? Aplicația preferată, cred că este TikTok și Instagram. YouTube tot este, dar pur și simplu mai mult mă uit pe TikTok și Instagram. Deci da. Mai departe, a 7-a întrebare. Când va ieși un nou video cu Evelina? Cu Evelina, cred că deja când o să fie în martie, la sfârșit de martie, cam la vreo 20 ceva de martie, pentru că pe 23 ajung pe 22 mă pornesc la Moldova noapte la ora 12 sau 1, dar pe 23 ajung la ora 5 dimineața, la Moldova să fie ora 5 dimineața și o să fie data de 23 martie, da. Deci cam așa. Și cu Evelina să mă întâlnesc cam pe 25 martie sau 24, pentru că în aceeași zi cred că o să fiu deja obosită, pentru că la ora 5 adică mie nu-mi place tare în avion noaptea, pentru că mie mi-e rău când ajung dimineața, dar este o experiență și numai decât o să vă filmez, sper că nu o să uit, dar sigur voi o să-mi aduceți aminte. Deci haideți mai departe. Ai o mașină de vis? Dacă sincer, vreau tare un Bentley, dacă știți ce înseamnă asta, Bentley sau Range Rover, pentru că acestea sunt mașinile mele preferate. Deci mai departe, care este mirosul tău preferat? Cred că te gândeai la miros, adică ce miros, nu știu, dar de parfum, desigur, se numește Ariana Grande parfumul. Iubești fanii? Desigur, vă iubesc pe toți care numai decât îmi dau like, share și subscribe. Dar pe ceilalți, desigur că îi iubesc, dar ar fi bine să-mi dați și voi un like, un share și un subscribe. Da. Mai departe, 11 întrebare. Ce aplicație cu jocuri îți place? Ce aplicație îmi place de jocuri? Efectiv, eu nu mă joc jocuri pentru că nu-mi place, dar așa mă joc foarte mult Roblox. Da, sunt foarte populare, adică acolo Roblox, ce sunt. A 12-a întrebare este care este mâncarea ta preferată? Mâncarea preferată? Cred că mama mea îmi face așa niște paste cu pui și cu sos alb
adică sos alb cu pui, peptipui, cu macaroane, adică cu paste din așa de groase, adică lungi și așa de groase cam. Deci cam așa, paste îmi plac foarte tare, îmi plac, eu le ador. Mama când o face, când aud că face, deja sunt, zic, când o să fie gata, când o să fie gata, pentru că deja ele o ador, pur și simplu. Mă scuzați, eu un pic am accent englez pentru că nu prea știu română deja. Vorbesc greu și rău. Vedeți? Rău. A 13-a întrebare. Tu ai secrete de noi? Secrete? Bine, o să vă explic. Ceva foarte rapid. Eu am alergie. Pentru că, nu știu, cred că de asta, dar nu știu dacă de asta, dar cred că de asta. Mama mea, când era însărcinată cu mine, avea alergie și cred că a venit alergie la mine. Și după cum vedeți, dacă ați mai văzut în alte videoclipuri, am foarte mult aici, dar asta se încăiesc puțin. Și în urechi, adică după urechi, tot ieșea, acum nu mai este și mă bucur foarte tare. Deci da. Așa, mai departe, pentru că mă sună mama mea, așa că mai departe trecem. Următoarea este a 14-a. Care este cea mai mare frica ta? Deja am răspuns. Ai film preferat? De ce fix când fac eu videoclipuri trebuie să audă mașinile acestea? Motor, nu știu. Motocicletele, da. Apropo, film preferat este Barbie. M-am uitat odată și foarte rău trecut. Ai iubit? Nu. Ai visuri ciudate? Nu. În ce lună vrei să fie vacanță? Cred că te-ai referit, adică în ce lună tu ai dorit să fie vacanță? Eu aș vrea în noiembrie pentru că este ziua mea. Noiembrie, pe 18 noiembrie. Mai departe, trecem pe foaia următoare. 19. Dorești să ștergi un cont pe aplicație? What? Cred că te-ai referit dacă doresc să descarc un cont. Efectiv, o să trec peste această întrebare pentru că nu am înțeles nimic, așa că... Ai șterge contul pe TikTok pentru 10.000 de lei? Nu. Ce este cu Alina? Alina, cred că te refereai la fata din clasa precedentă. Este ok, eu nu să mai vorbesc, dar cam mai rar pentru că uităm un pic să vorbim, dar în general avem prietenie bună sau? Adică este o fată foarte bună, foarte bravă, adică deci pot să zic că suntem prieteni, ok. Dar BFF-ul meu este Evelina, deci altcineva nu este. Dorești 1000 de abonați pe TikTok? Desigur, desigur. Vei sparge telefonul pentru TikTok și Instagram? Dacă vă spun un lucru. Cum să spargă telefon dacă TikTok și Instagram este în telefon? Nu este logică? Eu cred că este. Okay. O ador pe Eve. Eve este Evelina și eu o prescurtez Eve. Da, desigur o ador pe Eve, este BFF-ul meu cel mai te ador, dacă te uiți la acest videoclip. Dar pe noi, adică dar pe voi, desigur că da. Am răspuns la această întrebare, dar încă vă răspund că desigur că vă iubesc, pentru că mulțumesc că vă sunteți, adică sunteți lângă mine și mă încurajați. Asta pentru mine este foarte, foarte super, da. Bine, vorbesc rău. Care este momentul tău preferat? Nu am înțeles, așa că o să trec peste altă, dar poate o să... În câți ani te vezi în oglindă? Adică când mă în oglindă... 10. Crezi în monștri? Nu. Nu există. Care este dorința ta pe TikTok? Să am 10.000 de abonați. Mai repede. Da, departe. Oh my god. Ai secrete de părinți. De părinți? N-am secrete de parcă. Parcă n-am secrete. Nu, n-am secrete. Adică noi, femeile, nu prea avem secrete. În general, cu părinți nu am secrete. Cine...
Când ai mințit ultima oară? Ultima oară? Că țin minte toată, a fost vreo lună sau 2 în urmă și mă durea capul și vrem foarte tare să mă duc la școală. Nu mă durea capul, vrem foarte tare să mă duc la școală. Și cred că ți-a făcut asta. Și zice mama, mă doare capul, nu vreau să mă duc la școală, nu știu ce. Și am bătut la mama pe cap până m-a stat acasă. Zi mama. Oi, dar dacă mama a spus la videoclipul meu. Ok. Mai departe. Mai avem încă vreo 5 întrebări și terminăm. Mai departe, cine vrei să fii? Cred că când o să fiu mare, vreau să fiu blogger. Sau dacă nu se primească acest lucru, o să vreau să fiu doctor de familie, adică să ajut oamenii. Cine e BFF-ul tău? Este Evelina. Desigur, este... Ești bucuroasă de 400 de abonați pe TikTok? Desigur. Desigur sunt bucuroasă pentru că voi m-ați ajutat să ajung la această sumă mare și vă iubesc. Cum crezi? Ești frumoasă? Adică eu pe mine nu pot să zic că eu îmi pare că sunt ok, adică nu pot să zic că sunt foarte frumoasă, dar nu pot să zic că sunt urâtă ca baba. Mă scuzați toate babele. Deci eu cred că arăt ok, adică ca orice om arată ok. Mai departe avem și ultima întrebare. Ce ai tu, iPhone sau Samsung? Eu am Samsung, dar foarte tare vreau să am iPhone și cred că anul viitor o să strâng bani și o să am iPhone, sper din tot sufletul, pentru că vreau măcar să am iPhone 10, adică, ok, nu există 10, există XS. Deci, da. Deci, prieteni, cam acesta a fost cu oh my god. O să stai acesta. Cam acesta a fost cu vlogul de astăzi. Nu uitați să dați un like, un share și subscribe. Vă spun pa, pa! Pa, pa!